Prieteni adevărați. Erau ultimele zile frumoase dintr-o toamnă târzie. Aerul era curat, dar rece. Numai la prânz, razele soarelui mai încălzeau puțin pământul din luminișul pădurii. Iarna venea în curând, iar atunci ariciul urma să doarmă multă vreme. De aceea, ariciul se bucura de ultimele zile însorite și țopăia pe pajiște împreună cu iepurașul, cel mai bun prieten. Veverița nu dormea în timpul iernii, însă sub zăpadă nu mai putea găsi destulă mâncare. De aceea aduna cu spor nuci și alune pe care le ascundea în locuri tainice. Apoi au venit și zilele în care nimeni nu mai știa dacă mai era încă toamnă sau venise iarna. Vântul era rece și tăios, iar picăturile de ploaie loveau nemilos din toate părțile. De-abia atunci iepurașul și ariciul și-au dat seama că ploaia, frunzele și crengile astupaseră intrarea spre vizuina în care urmau să se adăpostească peste iarnă. Au încercat în zadar să elibereze intrarea în vizuină. Oare ce e de făcut? A întrebat ariciul într-un târziu. Iepurașul nu știa nici ea. În același timp, veverița a observat că nucile și alunele ei dispăreau din ascunzătorile secrete. Mi l-a furat cineva! A strigat ea. Se uita bănuitor spre arici și iepuraș. În fiecare zi lipseau tot mai multe nuci. Era o adevărată tragedie. Fiindcă iarna era lungă, iar veverița uita oricum multe dintre locurile unde își ascundea proviziile. Dar faptul că nucile lipseau chiar înainte de începerea iernii o mâhnea nespus pe veveriță. Mi-ați mâncat cumva nucile? A întrebat ea aproape în lacrimi. Cine? Eu? A făcut ignorant iepurele. Nu să-mi stric eu dinții mei frumoși cu așa ceva. Eu nici măcar nu știu cum se deschide o nucă, a spus ariciul. Dar au fost impresionați de necazul veveriței și au promis să o ajute. Împreună urmau să prindă hoțul. S-au ascuns după un copac. După ce au așteptat mult timp, au zărit un castor și o nevăstuică. Nevăstuica a privit în jurul ei, apoi a săpat o groapă la baza pomului. Castorul aștepta nerăbdător. Nevăstuica a scos o nucă din pământ și a aruncat-o în aer. Castorul a prins-o cu dibăcie și a ronțăit-o imediat. Cei trei prieteni nu-și puteau crede ochilor. Veverița rămăsese mută de uimire. Se albise la față. Acolo e camera mea cu provizii, a suspinat ea. Iepurașul și ariciul s-au înfuriat când au văzut că prietenei lor îi se furau proviziile. Hoților, pungașilor, a strigat ariciul, ieșind de după un copac. Castorul și nevăstuica s-au uitat speriați spre arici. Tot ce-am făcut? Au întrebat ei. Iepurașul, ariciul și veverița le-au explicat cum ajunseseră nucile acolo. Nevăstuica și castorul s-au făstăcit. Habar n-am avut, au spus ei. Eram atât de fericiți că găsim atâtea nuci în fiecare zi, le-a mărturisit nevăstuica. Aș vrea să pot da timpul înapoi și să vă dau tot ce am luat, au spus castorul cu un aer vinovat. Castorul s-a uitat cu atenție la iepuraș. Îi plăceau dinții acestuia. Apoi i-a spus:
Eu pot să tai copaci cu dinții. Iepurașul s-a gândit că acesta e lăudăros. Oricum nu prea știa dacă poate avea încredere în cei doi, fiindcă nu mai văzuse în pădure pe cineva asemenea lor. Precaut, s-a dat câțiva pași în spate. Veverița l-a urmat. Încă era supărată din pricina nucilor. Și mă rog, de unde vin pungașii ăștia? A întrebat iepurașul. Și ce altceva mai pun la cale? A continuat veverița. Dar ariciul era foarte curios să afle mai multe despre cei doi. A doua zi, când a plecat spre ei, iepurașul n-a vrut să-l mai însoțească. Cei doi sunt doar în trecere, a spus ariciul mai târziu. Ar trebui să profităm de zilele în care mai sunt aici. Doar noi suntem altfel decât ei, a replicat iepurașul. Ariciul a rămas pe gânduri. Apoi a spus imediat. Dar și tu ești altfel decât mine. Asta e altceva, a spus iepurașul și a plecat să țopăie pe pajiște. Veverița l-a urmat. În următoarele zile, lucrurile s-au desfășurat cam așa. În fiecare dimineață, ariciul se întâlnea cu castorul și cu nevăstuica. Iepurașul și veverița preferau să stea doar ei doi. Însă, de la distanță urmăreau bănuitori să vadă ce fac cei trei. Oare ce mai pun la cale acum? A întrebat iepurașul. Nu vedea foarte bine până acolo. Nu poate fi nimic bun, a zis veverița. Nevăstuica e o hoață, iar castorul e un lăudăros, a adăugat iepurașul. Ariciul s-a dus la nevăstuică și la castor și a doua zi, și în ziua care a urmat, și în cea care a venit după aceea. Iepurașul nu mai înțelegea nimic. Acestea erau ultimele zile pe care le mai puteau petrece împreună. Căzuse deja prima zăpadă. Curând, ariciul urma să hiberneze multă vreme. Nici eu nu înțeleg, a spus veverița. Într-o zi, când dinspre nord bătea un vânt rece, ariciul s-a întors la ei foarte vesel și mulțumit. Dar iepurașul și veverița i-au întors spatele. Nu l-au învrednicit nici măcar cu o privire. Dar ce s-a întâmplat? I-a întrebat ariciul. Ne simțim foarte singuri aici, fără tine, a spus iepurașul. Dar dacă preferi să stai cu ei, atunci stai acolo, i-a spus veverița. Ați fi putut veni și voi, le-a spus ariciul. Nu, mai bine nu, i-a replicat iepurașul. Totuși, veniți puțin cu mine acum, i-a rugat ariciul. Vreau să vă arăt ceva. Când au ajuns la vizuină, din cer ningea cu fulgi mari. În agitația din ultimele zile, iepurașul uitase complet de vizuină. Intrarea pe care o văzuse blocată ultima dată era acum eliberată și protejată de un acoperiș construit din crengi și nuiele. Castorul a ros crengile la dimensiunea potrivită, apoi a construit acoperișul, le-a explicat ariciul. Dar de ce a făcut asta? A întrebat iepurașul. Păi pentru că era stricat, i-a răspuns castorul. Și tu? A întrebat-o veverița pe nevăstuică. Nevăstuica a arătat spre nucile pe care le adunase. Dar de ce ai făcut asta? A vrut să știe veverița. Pentru că prietenii adevărați se ajută între ei, a răspuns nevăstuica. Începea să ningă tot mai tare. Era o noapte senină și rece, iar cerul era plin de stele. Soarea acoperise pământul ca o pătură albă groasă. Nu se vedea niciun animal în luminiș sau în pădure, dar sub pământ 5 prieteni se cuibăriseră în pat, unul lângă celălalt.
Își țineau de cal unul altuia și își povesteau tot felul de întâmplări. Mai târziu a început să se întrebe ce vor face până la primăvară. Am vrea să stăm aici cu voi, a spus castorul și nevăstuica. Iepurașul a dat din cap în semn că da. Veverița a făcut același lucru. Ce drăguț ar fi, a murmurat ariciul. Apoi a închis ochii și a dormit mult, foarte mult timp. Mulțumit că are toți prietenii aproape.